spui județul Tulcea, te gândești la Dunăre și mare, la delta și lacul Razim, la Sulina și pădurea Letea, la o istorie captivantă și zbuciumată, cu succesiuni de stăpâniri, cu invazii barbare devastatoare și așezări de populații pașnice, la multiculturalitate și tradiții dintre cele mai diverse. Un peisaj etnic de o complexitate extraordinară, o limbă unică în lume, un patrimoniu de vestigii istorice fascinante și un mozaic de ecosisteme în cel mai nou pământ al Europei. Ținut situat între pământ, ape și cer, județul Tulcea încoronează Dobrogea de Nord cu delta Dunării, având în răsărit ieșire la Marea Neagră, prin cel mai estic punct al României, Sulina, locul prin care în fiecare dimineață soarele intră în Uniunea Europeană. Istoricul viețuirii omului pe aceste meleaguri începe încă din Paleolitic, mărturiile arheologice demonstrând continuitatea fără întrerupere a existenței comunităților umane în acest teritoriu bogat în resurse naturale și situat la intersecția drumurilor care au legat de-a lungul istoriei civilizațiile Nordului cu cele dezvoltate din Sud, popoarele Estului cu cele din Vest. Descoperirile arheologice, în principal cele de la sfârșitul Neoliticului, ne conturează câteva culturi excepționale: Hamangia, Boian sau Gumelnița, cu așezări remarcabile pentru perioada respectivă. După perioada indo-europenizării, creatorii culturilor epocii bronzului de pe teritoriul actual al județului Tulcea au lăsat ca mărturii ale trecerilor prin istorie piese ceramice, diferite unelte, arme și importante depozite de bronzuri. În prima epocă a fierului, încheiată cu individualizarea getodacilor în marea masă a triburilor trace, s-a afirmat cultura Babadag, după care, în cea de-a doua vârstă a fierului, getodacii au intrat în contact cu coloniștii greci de la Marea Neagră. Cea mai cunoscută mărturie despre geții din Dobrogea rămâne cea a lui Herodot, părintele istoriei, care îi amintea pe geții dobrogeni ca pe cei mai viteji și mai drepți dintre traci. În jurul anului 55 înainte de Hristos, litoralul pontic de la Olbia la Apolonia a fost cucerit de Burebista, după care Dobrogea întreagă a intrat sub stăpânirea romană. Parte componentă a provinciei romane Mösia Inferior, Dobrogea a rămas sub stăpânire romană și după ce Aurelian a abandonat Dacia, fiind parte componentă a provinciei Sciția. Din vremea stăpânirii romane datează valul lui Traian, lung de 27 de kilometri, care înconjoară localitatea Niculițel, aflată în perioada romană în teritoriul administrativ al cetății Noviodunum. Aici, pe un pod de vase, la mijlocul Dunării, a fost semnat în anul 369 tratatul de pace dintre împăratul roman Valens și regele goților Atanaric. Aproape concomitent cu stăpânirea romană, creștinismul a pătruns în zonă, așa cum o dovedesc basilicile descoperite la Halmiris și Niculițel, reședințele episcopale a căror existență este atestată pentru această perioadă. A urmat o perioadă tulbure, în timpul căreia vântul istoriei a făcut să treacă peste aceste locuri hoardele venite din răsărit ale slavilor, avarilor și bulgarilor, provocând prăbușirea limesului dunărean și părăsirea Dobrogei de către bizantini. După mai bine de 2 secole, prin anul 971, Dobrogea a fost reintegrată Imperiului Roman de răsărit și fortificată prin refacerea vechilor cetăți de frontieră. Din perioada stăpânirii bizantine datează și ridicarea cetății Enisala, situată la intersecția unor importante drumuri comerciale, de apă și de uscat. În anul 1389, Dobrogea întreagă a intrat în stăpânirea lui Mircea cel Bătrân, dar marea putere aflată în ascensiune în acele vremuri și în această parte de lume, Imperiul Otoman, a reușit să cucerească această zonă, încununându-și astfel efortul de a transforma Marea Neagră într-un lac turcesc. În perioada stăpânirii otomane, în această zonă au fost colonizați numeroși musulmani, turci și tătari, dar și populații creștine, ruși, ucraineni și germani.
Importanța strategică și militară a Dobrogei în cadrul Imperiului Otoman a determinat o dezvoltare importantă a unora dintre centrele administrative și militare din nord. În urma războiului de independență, prin prevederile Congresului Internațional de la Berlin, s-au consfințit independența României și drepturile acesteia asupra Dobrogei. Pentru ca toată această istorie să fie cunoscută și prezentată așa cum se cuvine, Tulcea are câteva importante muzee. Muzeul de Istorie și Arheologie Tulcea deține un patrimoniu arheologic de peste 9000 de piese din preistorie, antichitate și evul mediu, ceramică, monede, piese epigrafice, obiecte paleocreștine și creștine. Muzeul de Artă Tulcea deține colecții de pictură, sculptură, icoane, grafică, plăci de gravură, colecție unică în țară prin cele 400 de plăci care o constituie, artă decorativă și artă orientală, ce reunesc peste 7000 de lucrări de artă. Municipiul reședință de județ, Tulcea este situat în partea de nord a județului, în zona în care brațul Dunării care îi poartă numele creează un puternic meandru. Cetatea a fost construită la sfârșitul secolului al IV-lea după Hristos, constituind o importantă factorie grecească. Numele cetății, Egisus, de origine celtică, derivă de la un legendar întemeietor, Caspios Egisos, menționat și de poetul Ovidius. Ridicat peste o fostă laguna Dunării, Tulcea a fost sediu militar și reședință episcopală, controlând de-a lungul timpului traficul fluvial. Prima atestare a așezării și cetății în forma Tulcea apare într-un registru vamal otoman din 1506. Statutul său de port important al Dunării a atras populația din zonele limitrofe, astfel încât orașul a evoluat economic și demografic, în special după al doilea război mondial. Județul Tulcea are o populație de aproximativ 250.000 de persoane, mai mult de jumătate din populația județului trăind în mediul rural, motiv pentru care multe tradiții și obiceiuri s-au păstrat nealterate. Alături de comunitatea românilor în județul Tulcea, trăiesc turci, tătari, ruși lipoveni, ucraineni, macedo-români, romi, greci, bulgari, italieni, maghiari și germani, ceea ce explică și extraordinara diversitate a tradițiilor și obiceiurilor. Această uluitoare multiculturalitate nu face decât să oglindească mozaicul de populații din județul Tulcea. A românii constituie populația autohtonă romanizată din sudul peninsulei balcanice. Între cele două războaie mondiale, o parte din aromâni s-a strămutat, la început în județele Durostor și Caliacra, de unde în 1940 s-au mutat în județele Constanța și Tulcea, aducând cu ei zestrea culturală pe care și-au păstrat-o cu sfințenie până în zilele noastre.
Rușii lipoveni s-au așezat în aceste părți împreună cu un număr important de cazaci de pe Don la începutul secolului al XVIII-lea. Având acordul autorităților otomane, cunoscuți și sub numele de staroveri, rușii lipoveni și-au menținut peste veacuri limba, vechiul ritual religios, tradițiile și obiceiurile. Așezarea ucrainenilor în delta Dunării și în zonele limitrofe acesteia este legată de victoria Ecaterinei cea Mare a Rusiei asupra cazacilor zaporojeni în anul 1775. Cu acordul porții otomane, 8.000 dintre aceștia s-au așezat la Dunăvățul de sus. Noi valuri de emigranți ucraineni au sosit aici în secolul al XIX-lea. Prezența grecilor din cele mai vechi timpuri pe aceste meleaguri a cunoscut o neîntreruptă continuitate, astfel încât, pe la jumătatea secolului al XIX-lea, cea mai numeroasă și mai bogată comunitate din Tulcea era considerată cea a grecilor. Grecii din Tulcea și-au păstrat frumusețea obiceiurilor, dar au și împrumutat din tradițiile românilor. Turcii din județul Tulcea, prezenți pe aceste meleaguri de 8 secole, și-au conservat și perpetuat identitatea etnică, culturală, tradițiile și obiceiurile, religia și limba. Stabilirea tătarilor în Dobrogea este atestată documentar încă din vremea Marelui Genghis Khan, pentru ca în cursul secolului al XIV-lea noi triburi de tătari să se așeze aici alături de turcii veniți din Anatolia. Acest proces de emigrare a continuat până la unirea Dobrogei cu România, în 1878. În județul Tulcea există și o comunitate italiană. Aceasta s-a remarcat în principal prin activitatea comercială a genovezilor, care au contribuit de-a lungul timpului la dezvoltarea economică a zonei. Pietrarii italieni cu mâna greci duc mai departe meșteșugul cioplitului pietrei. Muzeul de Etnografie și Artă Populară Tulcea deține un patrimoniu care, prin diversitatea colecțiilor, reprezintă un model cultural unic, generat de conviețuirea etnică dintre români și celelalte populații. Cele aproximativ 8.000 de piese alcătuiesc un fond etnografic inestimabil, organizat în colecții de artă populară și port popular și etnografie. Numai puțin spectaculos este și relieful județului Tulcea, care se caracterizează prin existența două unități fizico-geografice distincte, una mai înaltă, în partea central-vestică, în cadrul căreia se întâlnesc elementele celui mai vechi relief de pe teritoriul României, Munții Măcinului, respectiv cel mai nou pământ al Europei, delta Dunării. Clima județului Tulcea este temperată, cu un pronunțat caracter continental, manifestată prin veri călduroase și ierni reci. Zona litoral maritimă a județului Tulcea se caracterizează printr-un climat mai blând, datorită influenței Mării Negre. Dacă excludem delta Dunării, rețeaua hidrografică a județului Tulcea este cea mai scăzută din țară și se caracterizează prin cursuri de apă scurte, unele tributare Dunării. Dunărea constituie principala cale navigabilă și sursa cea mai importantă de apă a județului. Numeroasele lacuri fluviale, deltaice și litorale constituie resurse naturale de apă, cu importanță piscicolă și turistică. Existența unui mare număr de ecosisteme determină prezența unei faune variate, reprezentată de numeroase specii de insecte, reptile, păsări. Fauna deltei cuprinde aproximativ 3600 de specii, delta Dunării
are o importanță mondială pentru cuibăritul multor populații de păsări, fiind totodată un loc de popas major atât primăvara cât și toamna pentru câteva milioane de păsări. Vegetația prezintă câteva diferențieri teritoriale legate de fondul general al climatului de stepă, de relieful deluros, de cel lui Dobrogean și de întinsele suprafețe acvatice și de luncă. Pe teritoriul județului Tulcea sunt declarate 32 de rezervații naturale, unele de importanță mondială, care se remarcă prin peisaje cu valoare ecologică și estetică deosebită, cu specii rare de plante și animale. Valoarea patrimoniului natural al rezervației biosferei Delta Dunării a fost recunoscută prin includerea acesteia în rețeaua internațională a rezervațiilor biosferei, în lista Convenției Ramsar și în lista Patrimoniului Natural Mondial UNESCO. Zonele strict protejate sunt în număr de 20, iar zonele tampon sunt în număr de 13 și servesc ca zone de protecție în jurul zonelor strict protejate pentru a reduce impactul antropic. Rezervația Pădurea Letea este unul din cele 18 areale strict protejate din perimetrul rezervației biosferei Delta Dunării. Delta Dunării este a 22-a delta a planetei și a 3-a delta a Europei. Suprafața importantă de stufărișuri, cea mai mare arie compactă din lume, joacă un rol ecologic important în filtrarea apelor fluviului înainte de vărsarea acestuia în Marea Neagră. Principalele ecosisteme ale deltei sunt brațele Dunării, canalele, lacurile, plaurii, terenurile inundabile, pădurile de sălcii, pădurile Letea și Caraorman. Parcul Național Munții Măcinului reprezintă zona cea mai înaltă a Podișului Dobrogean, fiind situat în apropierea limitelor vestice ale rezervației biosferei Delta Dunării. Situați într-un climat moderat continental, Munții Măcinului sunt considerați ca fiind cei mai arizi munți din România. Centrul Muzeal Ecoturistic Delta Dunării Tulcea, vizitatorii au posibilitatea de a cunoaște aspectele reprezentative pentru Delta Dunării. Acvariul, amenajat la demisolul clădirii Centrului Muzeal Ecoturistic Delta Dunării, constituie atracția sa principală. O noutate pentru Tulcea și chiar pentru România o constituie acvariile cu specii de pești și nevertebrate întâlnite în recifele de corali. Orașul Port Sulina este situat la gura de vărsare a canalului Sulina în Marea Neagră, cea mai estică localitate a țării și a Uniunii Europene. Sulina este amplasată pe ambele maluri ale brațului cu același nume, în zona în care acesta se întâlnește cu apele mării. Sulina este varianta numelui turcesc Süne sau Suhnia. Orașul a fost menționat pentru prima oară în anul 950 de către împăratul bizantin Constantin Porfirogenetul, cu numele Solina. După acest moment, localitatea apare pomenită în numeroase hărți și documente de navigație, în portulane și cronici din secolele 14-15 și din cele următoare. Instituirea Comisiei Europene a Dunării la Sulina, în 1856, ca urmare a hotărârilor Congresului de Pace de la Paris, a determinat transformarea așezării într-un important oraș cu o economie înfloritoare bazată pe comerț și navigație. Pe faleza Dunării a fost ridicat în 1868 Palatul Comisiei Europene a Dunării, instituție care avea ca principal scop asigurarea liberei circulații pe Dunăre și pe Marea Neagră. Odată cu integrarea Dobrogei în structura administrativă a statului român, Sulina a fost declarată comună urbană. La sfârșitul secolului al XIX-lea, orașul avea peste 1000 de case, un hotel, numeroase prăvălii și 3 mori.
Lucrările de amenajare a brațului Sulina au impus construcția și organizarea unor ateliere de reparații și întreținerea utilajelor, o stație de acetilenă, o turnătorie și un gater. Pentru rezolvarea problemelor comerciale, în 1900, la Sulina își aveau sediul un număr însemnat de agenții consulare ale unor state europene. De-a lungul timpului, numărul locuitorilor Sulinei a cunoscut creșteri și descreșteri, astăzi el cifrându-se undeva la peste 4.000 de locuitori. Pe lângă populația predominant românească, în Sulina trăiesc ruși lipoveni, ucraineni, greci, turci, sârbi, maghiari, germani și armeni. Cimitirul din marginea estică a orașului mai amintește de complexitatea etnică ce a caracterizat mereu populația Sulinei. Fără să se remarce printr-o dezvoltare industrială semnificativă, Sulina s-a remarcat prin activitatea comercială, portul său fiind frecventat anual de circa 6.000 de corăbii și vapoare. Orașul a cunoscut și perioade de regres, deși și-a păstrat statutul de Porto Franco. În prezent, locuitorii Sulinei se ocupă cu pescuitul și cu activitățile turistice. Între principalele obiective turistice care ar putea suscita interesul celor sosiți în Sulina, la loc de cinste se situează clădirea vechiului far, care prezintă crâmpeie din viața portului Sulina și a lucrărilor Comisiei Europene a Dunării. Vechiul far din Sulina a fost construit la începutul secolului al XIX-lea de autoritățile otomane și administrat apoi de Comisiunea Europeană a Dunării. Din anul 2003 a devenit muzeu. Turistul se poate deplasa spre plaja Mării Negre destul de extinsă, cu nisip fin și locuri de not foarte bune, care a fost amenajată și modernizată la standarde optime. Plaja din Sulina este cea mai lată porțiune de acest fel de pe litoralul Mării Negre. Cimitirul multinațional este unic în țară și chiar în Europa. Cimitirul este locul cu care orice turist ar trebui să-și înceapă periplul prin Sulina, pentru a cunoaște câte ceva din istoria acestui oraș. Pe lângă monumentele mai arătoase sau mai modeste, dispuse pe criterii etnico-religioase, turistul poate afla legende interesante despre cei care au marcat, într-un fel sau altul, istoria acestor locuri, găsindu-și sfârșitul departe de țara de origine. Povestea castelului de apă spune că, de mult, la Sulina, a oprit un vapor cu un oaspete de seamă, regina Olandei. Coborând, aceasta a cerut un pahar cu apă. O bătrână a luat cu cana apă din Dunăre și i-a oferit-o. Mirată că într-un port cu activitate intensă apa de consum nu este filtrată, regina Olandei a ordonat construcția castelului de apă, acesta fiind darul ei pentru Sulina. Construită în 1897, uzina de apă funcționează și astăzi. Sulina deține astăzi statutul de zonă de interes național. În orașul Sulina se poate ajunge doar pe calea apei, existând posibilitatea de deplasare cu două tipuri de mijloace de transport: nava rapidă și nava clasică, deplasarea cu această navă reprezentând o adevărată plăcere pentru cei îndrăgostiți de natură. Datorită poziției geografice propice și în scopul dezvoltării regiunii, în portul Sulina, încă din 1978, a fost instituit regimul de port liber și a fost înființată administrația portului liber Sulina. Ulterior, în 1993, a fost înființată administrația zonei libere Sulina, cu statut de regie autonomă, organizată pe principiile autogestiunii economice și financiare. În perimetrele zonei libere se pot desfășura de către operatori activitățile prevăzute de clasificarea activităților din economia națională. Avantajele zonei sunt multiple. Concesionarea se efectuează pe o perioadă de până la 49 de ani. Închirierea se efectuează pentru o perioadă cuprinsă între o lună și 5 ani, iar navele care operează în portul liber Sulina și nu ating alte porturi dunărene sunt scutite la plata taxei de canal. Actuala tendință de integrare europeană, piața din Orientul Mijlociu și țările riverane Mării Negre, precum și infrastructura, experiența, spiritul de echipă și înalta competență existente aici de peste 20 de ani, au readus în atenție portul Sulina ca zonă liberă și ca port de tranzit și depozitare în vederea producției și serviciilor.
Aeroportul internațional Delta Dunării Tulcea este al doilea aeroport ca importanță din Dobrogea. În ultimul deceniu, Ministerul Transporturilor și Consiliul Județean Tulcea au investit peste 10 milioane de euro pentru modernizarea aeroportului. Au fost extinse și modernizate pistele de aterizare-decolare, au fost realizate o nouă infrastructură de dirijare a zborurilor, un modern depozit de combustibil și toate dotările specifice unui aeroport internațional. În ultimul timp, au fost finalizate modernizarea balizajului luminos și aerogării, precum și împrejmuirea perimetrală a aeroportului, conform standardelor ICAO. În ultimii ani, pe acest aeroport, au fost operate avioane de mici dimensiuni, care au asigurat servicii private de transport pentru persoane care vin la pescuit sau la vânătoare în Delta Dunării și aeronave școală pentru antrenarea piloților. Potențialul aeroportului este mult mai mare decât o arată statisticile actuale, investițiile viitoare putând contribui la transformarea lui într-o veritabilă poartă deschisă către lume. Morile de vânt au fost aduse în Europa de cruciați, împrumutate din Orientul apropiat. Ele au ajuns în secolul al XVII-lea și pe teritoriul României, fiind amplasate exclusiv în spațiul dobrogean. Datorită faptului că județul Tulcea are toate aturile pentru dezvoltarea parcurilor eoliene, oferite de dealurile și colinele peste care vântul bate pe toată perioada anului, Consiliul Județean a creat premisele unor investiții majore în acest domeniu, oferind companiilor interesate un pachet de facilități deosebit de atractive. Relieful județului Tulcea, format dintr-o succesiune de coline și terenuri plane, la care se adaugă factorii climaterici optimi, oferă condiții dintre cele mai bune pentru cultivarea viței de vie și producerea vinurilor roșii și albe de calitate superioară. Lumina și căldura sunt din belșug, iar solul are o bună structură și fertilitate, conținând toate elementele chimice de care vița de vie are nevoie. Nu întâmplător, viile județului Tulcea sunt, pentru 3 ani, furnizorul de vinuri al Casei Regale a României. Cu un potențial turistic, piscicol și viticol extraordinar, sporit de valoarea mondială a deltei, cu rezervațiile sale naturale de o valoare ecologică și estetică deosebită, județul Tulcea este un adevărat muzeu al biodiversității și multiculturalității. Tărâm fascinant, situat între pământ, ape și cer, parcă anume creat pentru a fi explorat și iubit, județul Tulcea vă invită să-i descoperiți comorile ascunse.